Analizând chiar și sumar, observăm că una din proprietățile care îl diferențiază este caracterul osmotic al acestuia, proprietate care este sursă cât și resursă de diversitate, atât temporal cât și spațial. Cu alte cuvinte, de-a lungul istoriei, pe tot mapamondul, țărmurile, intersecția dintre uscat și mare, a fost un prilej de dezvoltare, de coagulare, atât umană cât și naturală. În ceea ce ne privește, spațiul osmotic existent în delta capătă un element suplimentar față de intersecția obișnuită între țărm și mare. Acum, din punct de vedere al exprimării spațiale, pavilionul se prezintă pe două nivele, un nivel curent și o subantă care acoperă jumătate din suprafața pavilionului. Fiecare layer găzduiește o formă specifică de diversitate, respectiv parterul acoperă diversitatea naturală, în timp ce subanta se ocupă de aspectul uman al diversității. Legătura dintre cele două nivele de diversitate se face prin ceea ce noi am definit ca fiind copacul vieții, care pornește din cer, face legătura între cer și pământ. Am folosit trei elemente care concură la realizarea biodiversității, și anume apa, pământul și aerul. Formele pe care le-am ales în realizarea proiectului sunt forme fluide, care în același timp sugerează, evident, întrepătrunderea dintre elemente.